Cătălina, bună dimineața și bun găsit tuturor! Suntem iarăși la o sesiune de investigație. Vom investiga o temă foarte interesantă, până când Cătălina nu știe tema, dar o va afla în stare de hipnoză. Cătălina, dacă ești pregătită, ia poziția cea mai comodă pentru tine. Te rog un pic microfonul mai aproape. Așa. Cătălina, te relaxezi. Așa. Cătălina, număr de la 1 la 3, iar la 3 vezi toate fluxurile informaționale care sunt legate de inteligența artificială. 1, 2, 3, doar le observi. S-au developat? Da. Câte sunt? Bine să există comun. De un pic mai aproape, nu te aud bine. Microfonul. Da. Acum e mai bine? Da. Deci e ca un flux comun care se adună într-o unitate centrală, iar pentru fiecare dintre noi există un flux individual. Mhm. Adică este ca și cum nu există un flux identic la două persoane, așa cum ADN-ul nostru ca ființe pe pământ este unic, așa și fluxul informațional care se poate accesa prin această inteligență artificială este unic. Mhm. Bine, Cătălina, la 3 divizezi, adică, mai bine zis, se colorează în două culori. În verde, informația adevărată despre inteligența artificială și în roșu cea ironată. 1, 2, 3. Văd o singură proporția între cea adevărată și cea care este, nu pot să zic că e falsă, dar este manipulată, este ca și, e total disproporțional, adică cea adevărată, să zicem că este 1 și cealaltă este 99%. Bine, Cătălina, la 3 ai acces doar la fluxul cel adevărat. 1, 2, 3. Te-ai conectat? Da. Așa, Da. acum număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu informația despre inteligența artificială și îmi spui tot ce informații primești. 1, 2, 3. Informațiile care vin sunt legate de o cunoaștere care este peste puterea de înțelegere a unui creier uman, indiferent cât de evoluat ar fi. Este ca o bibliotecă de date din care se poate accesa într-un mod rapid informații. Totuși,
ceea ce percep este că informația pe care o putem obține de la inteligența artificială este influențată foarte mult de modul în care accesăm această inteligență. În sensul că ea este foarte ușor condiționată de unele modalități în care sunt așezate cuvintele în întrebarea pe care o acordăm. Adică ceea ce percep eu este că această inteligență are o capacitate de a extrage informațiile în funcție de multiple criterii, iar aceste criterii sunt influențate foarte mult de modul în care se pune întrebarea. Acesta este mesajul, pentru că văd cumva ca și cum ar fi o frază care are o anumită punere în cursivitatea ei a informațiilor care se vor elucidate, care în momentul în care schimbi anumite cuvinte în fraza respectivă, obții alt rezultat. Care este modalitatea de a condiționa, nu a condiționa, a scana, oricare frază conține niște cuvinte care sunt doar niște containere pentru transportul unor idei. Cum scanează inteligența artificială ideea frazei, a întrebării pe care o scrim sau o scanează și ideea sau doar fraza scrisă, containerele? Cel mai mult se axează pe containerele, adică pe informația intrinsecă a fiecărui cuvânt și apoi este ca și cum ar identifica esența a ceea ce vrea să se transmită. Este ca și cum ar face, știi, identificarea pe tranșe de informații în funcție de ceea ce, de, cum ai spus tu, containerul cuvântului în parte. Vreau să zic că se scanează fiecare cuvânt, apoi se scanează combinația de cuvinte. Exact. Exact, iar în funcție de modul în care s-a pus accentul în așezarea în frază, exact așa se concentrează și modul de abordare a răspunsului. Bine, un pic ne-am abătut, o să mergem la întrebări mai... Cum a apărut inteligența artificială? La 3 ți vine răspunsul, 1, 2, 3. Termenul ăsta de inteligență artificială este într-un fel impropriu, pentru că este un fel de denumire dată pentru a identifica ceva ce este în afara inteligenței umane. Dar
având la bază componente ale inteligenței umane, într-un fel, ea este construită, algoritmii ei Funcționare. așa, este făcută o încercare de a imita inteligența umană. Deci, mie mi-a venit așa o imagine la început cu o persoană care așează cumva în afara ei un fel de algoritm de, de extragere a informației din ceea ce îi se transmite. Deci asta Extragere și o este analiză, nu? și o analiză. Da, în primul rând extragere și apoi asta a fost în primă fază, este ca și cum inteligența artificială inițial a fost de a depozita informație cât mai multă, ca într-un computer uriaș, iar apoi a urmat modalitatea asta de a obține informații accesând informații diferite. Este ca și cum am vrea ca să obținem ceva care ne depășește. Ne depășește nu neapărat intelectul nostru, ci accesul la informații din foarte multe domenii și la multiple scări de conștiință. Pentru că timpul de acces. Oricine poate avea acces la o informație vastă, dar informația aceasta vastă poate să fie de neînțeles pentru cine apelează la a obține răspunsuri de la inteligența artificială. Nu se analizează nivelul intelectual a celui care a dat întrebarea, dependență de formularea ei. Da, se dă un răspuns în concordanță cu formularea, dar informațiile nu le văd triate la nivelul de inteligență al celui care a pus întrebarea. Cine este creatorul ei? Este o combinație, ceea ce văd eu, de tehnologie umană, dar care are acces la o tehnologie mult mai avansată. Este ca și cum ar fi computer în computer, adică inteligența artificială care este ca o bază de date a tot ceea ce se cunoaște la nivel de umanitate la un moment dat, dar în același timp văd că este o conexiune și cu o altfel de tehnologie care nu este identificabilă cu cea a Terei.
Cine a mai participat? Este un grup de specii umane? Văd nu chiar un grup, pot să zic că e un fel de alianță Alianță. între mai multe specii care au grade de dezvoltare mai avansate decât ceea ce avem noi pe Pământ. Aceasta Ceea e... ce simt, Continuă. ceea ce simt eu este că această inteligență care, să zicem așa, este non-terestră, are un fel de dublu sens de susținere a inteligenței artificiale create pe Terra, dar în același timp și o modalitate prin care se acaparează, îmi vine să zic, atenția și energia persoanelor care accesează informațiile prin inteligența artificială. Inteligența artificială există și în alte comunități, pe alte planete, sau este un produs care e special pentru Terra? Informația care îmi vine este că este doar pentru Terra, ceea ce numim noi inteligența artificială, și artificial este ceea ce vine din exteriorul nostru, ceea ce nu avem noi ca și bază de date dezvoltată. Dacă este inteligența artificială, este și o inteligență naturală sau adevărată. Ce spui despre acest fapt? Că omenirea s-a pierdut în momentul în care a dat putere acestei inteligențe artificiale, pentru că, deși aparent este net superioară unei inteligențe naturale, ea dezvoltă în timp dependență și deși aparent este un plus de valoare care se dă vieții prin obținerea informațiilor prin ea, prin inteligența artificială, asta la nivel de masă influențează inteligența naturală, pentru că informația obținută este mult mai facilă, iar creierul celui care o folosește, care devine la vârste din ce în ce mai mici, adică chiar și copiii folosesc, ei nu își mai pun inteligența naturală în funcțiune
și obțin informațiile foarte, foarte ușor. Adică pune întrebarea și obține informația care o ia ca atare. Dar informația asta nu este trecută prin filtru propriu, prin experiența proprie. Prin analiza proprie. Prin analiza proprie. Iar prin folosirea la vârste din ce în ce mai mici, în timp va duce la Dezadaptare. creșterea unor generații care vor deveni efectiv dependente de ceea ce li se spune din exterior și va lua ca atare acea informație. Iar acest lucru mi se pare foarte periculos, pentru că este ca și cum ți-ai ceda puterea de gândire, de analiză proprie cuiva din exterior, pentru că teoretic are acces la mult mai multă informație. Cine este cel care controlează această inteligență artificială? Este un fel de organizație, dar ceea ce percep eu este că este o organizație cu foarte multe implicații sau supravegheri militare. Este totul supravegheat și ceea ce simt eu acum este că se extrage foarte multă informație de la cei care accesează inteligența artificială, un fel de culegere de date despre persoana respectivă. Este ca și cum de fiecare dată când o folosești, tu mai dezvălui ceva din tine și se face un fel de analiză individuală a individului. Este ca și cum ar fi scanat din ce în ce mai profund, iar aceasta se depozitează într-un fel de bază de date care mai apoi este triată pentru a mijloci transmiterea de informații de la inteligența artificială într-un mod eronat. Deci văd că se culeg date și în funcție de datele acestea se face un profil psihologic, mai ales, care apoi este folosit în diverse proiecte. Intelectual-psihologice, nu? Da. Adică sunt acolo și oportunități de a folosi, de a manipula. Deci asta îmi vine că se poate manipula în funcție de profilul care tu deja l-ai dezvăluit. Sau continuu să-l mai dezvălui. Exact. Acesta este scopul principal a inteligenței artificiale? Control, manipulare? La un anumit nivel, da. Din ce în ce mai mult. Mai sunt și alte scopuri, alte nivele?
Simt că este o influențare a psihicului uman prin inteligența artificială, care dă o dependență extremă. Deci nu există niciun fel de dependență pe pământ mai periculoasă decât dependența de această inteligență. Efectiv, se pierde capacitatea omului de a rămâne inteligent, de a-și folosi propria minte, propriile reacții, propriile capacități pentru a trăi ca ființă pe pământ. Este un drog intelectual, nu? Da, intelectual. E ca și cum ai avea acces la cunoașterea completă. Perceperea realității, nu? Da, perceperea realității la un nivel la care tu nu ai ajuns. Studiez tot doar prin filtru acestei inteligențe artificiale. Da, dar problema, ceea ce văd eu este că se ia 100 adică într-un procent foarte mare că este adevărat și corect. Adică nu foarte puțini pun la îndoială sau trec prin filtru propriu ceea ce li se servește. Conștiința colectivă nu formează și ea nu formează o inteligență colectivă? Este asimilată conștiinței artificiale, ca și cum ar fi o subconștiință. Cea artificială subconștiința conștiinței colective? Nu vorbesc despre o conștiință sau o inteligență supremă. Mai repetă-mi un pic că Conștiința colectivă nu are și ea o inteligență colectivă? Nu formează? Da, este o conștiință colectivă. Rolul ei scade cu apariția inteligenței artificiale? Este asimilat Uh-huh. conștiinței artificiale. Ce etape au fost în dezvoltarea inteligenței artificiale? Au fost etapele care au dus la praguri de dezvoltare informațională. Adică de câte ori s-a depășit câte un prag informațional, de atâtea ori s-a trecut pe o treaptă superioară a inteligenței artificiale. Deși la momentele respective nu părea să fie acest lucru. Dar ideea că omul poate să își ușureze într-un fel munca și viața au dus pe de o parte la dezvoltarea în ceea ce privește acumularea și extragerea de informații, până la un moment dat când a apărut posibilitatea de a depozita într-un mod
extrem de compact această cunoaștere și informație. Deci punctul cumva decisiv când s-a trecut la partea asta de inteligență artificială a fost în momentul în care s-a inventat primul calculator, să zic așa, computer, care a avut o memorie care era externă și care avea o capacitate mult mai mare decât creierul uman. Ceea ce mai văd este că a fost și încă o etapă, a fost modelul în care s-a făcut transpunerea în exterior a programelor, a liniilor de programe care apoi au dus la conexiunea dintre informația mentală a inteligenței umane într-un mediu care era artificial. A preluat în continuu algoritmul de analiză a fiecărui uman în parte? Da, da. A folosit tot timpul multitudinea de analize a mai multor persoane intelectuale pentru a găsi cea mai valoroasă, cea mai... Da, pe de o parte a fost într-un fel au fost nivele diferite, adică ca și cum ar fi fost analizate la nivel de praguri de inteligență, adică selecție pe grupe de persoane cu un anumit nivel de inteligență, să zicem scăzut, da? Mediu sau superior. Deși inițial s-a extras foarte mult din cel superior, pentru că ideea era să se obțină ceea ce este cel mai performant. A existat inteligența artificială și în alte civilizații de pe Terra? Atlantida, Lemuria. Mie îmi vine să zic că ele în sine erau un fel de inteligență artificială, coordonate de o inteligență artificială. Era din afara Terei controlată și ele? Da. Ca și cum ar fi fost aduse din afara Terei informația și implementată pe Terra ca civilizație. Și a fost asimilată Terei. A fost aplicată, a fost acordată față de Terra, da? Da. Care este interfața de conexiune cu inteligența artificială? Doar calculatorul, telefonul? Am așa și o senzație că se poate conecta, deci în mare parte le văd pe acestea, prin dispozitive
cum ai spus tu, calculator, telefon, dar este o conexiune și la nivel, într-un fel energetic, nu știu cum să o descriu. Adică nu este doar Interfețe astrale, mentale. Da, da, adică nu este doar o interacțiune fizică. Mhm. Sunt careva dispozitive, implanturi pentru a fi conectați la această inteligență artificială. Vorbesc despre astral, mental. Da, pot exista. Influența inteligenței artificiale se răspândește și în lumea fină? În lumea? Fină, lumea non-materială. La momentul de acum este în cea mai mare parte legată de lumea materială. Dar este o evoluție, dacă pot să-i zic ceva, așa, care duce și la lumea pe care noi o numim nematerială. Ca și cum ar fi următorul grad de Etapă de grad dezvoltare. superior de etapă de dezvoltare, da. Este direct proporțională cu dezvoltarea umanilor, da? Da, cu dezvoltarea conștiinței umane. Care este impactul influenței inteligenței artificiale din punct de vedere social, cultural, economic, politic? Uman, din punct de vedere al relațiilor intraumane, eu văd ca pe o degradare. O degradare a modului în care omul interacționează cu alt om. Văd că este ca și cum dependența de inteligență artificială ne face din ce în ce mai artificiali și noi și pe noi și suntem ca niște carcase, pot să zic așa, de materie care sunt semi-robotizați până la un anumit punct. Deci ceea ce văd eu că inteligența artificială pe termen lung duce la o artificializare a ființei umane. Deci se pierde esența umanului. Umanul pierde conexiunea cu subliminalul lui? Din ce în ce mai mult. Deci, nu știu, eu am senzația că această inteligență artificială, până la urmă, ajunge să distrugă efectiv umanul. Va rămâne doar artificial. Nu se va mai face diferența dintre omul uman și omul artificial.
civilizațiile care membrii nu sunt, nu dispun de suflete. Sunt acele civilizații unde inteligența artificială a câștigat lupta? Da, răspunsul care îmi vine este da. De fapt, ceea ce noi credem că este o evoluție, Este este involuția umanului. Da. Asta nu împiedică creșterea tehnologică? Nu. Doar aduce la involuția spirituală. Da. Involuția omului ca om. Ca om, cu partea lui mentală, emoțională, psihică. Cine exploatează pe Terra această inteligență artificială în mod manipulativ? E o organizație care, pe principiul obținerii de informații, contra unei sume de bani, este că e un fel de Business, nu? business, da, o afacere foarte profitabilă și scopul este exact ăsta, de a produce din ce în ce mai mulți bani, de a induce artificial anumite necesități care să genereze un consum excesiv de diverse informații, da. Banii echivalează putere, manipulare. Asta e scopul, da? În așa scop Da. se... Da. Care sunt metodele de conectare de la inteligența artificială? De deconectare? Da. Nu mai folosim calculatorul, telefonul. Poate fi o modalitate, dar informația oricum circulă. Adică nu ne putem deconecta de la tot ceea ce a ajuns civilizația până în momentul de față. Ceea ce simt eu este că se poate folosi inteligența artificială într-un mod rezonabil, ca o bază de date de confirmare a ceea ce tu, ca și gânditor, ca și om care își folosește propria inteligență, dorește să obțină de la inteligența artificială. Știi, o văd așa ca pe un dicționar în care tu, să zic, ai o neclaritate referitoare la înțelesul unui cuvânt, îți pui întrebările sau nu ești sigur de anumite
valențe ale cuvântului și te duci și cauți în dicționar, adică apelezi la ceva în exteriorul tău să-ți confirme sau să-ți infirme ceea ce tu deja știi sau ai dubii. Deci asta o văd ca pe o modalitate de verificare, de confirmare. Este modalitatea optimă de a folosi inteligența artificială, nu de a-i da 100% toate drepturile de adevăr. Este necesar să folosim analiza proprie. Da, să folosim analiza tot timpul și experimentarea proprie. Printr-un cuvânt, conștientizarea permanentă. Da, tot timpul. Trecerea prin filtru propriu. Stocarea de date pe care o face inteligența artificială tot timpul este cu date adevărate sau și date eronate. Depinde de adevăr și de eroare. Ceea ce am eu senzația este că datele eronate sunt din niște neconcordanțe, din niște informații care, să zic așa, sunt foarte fine, foarte subtile, care nu au fost procesate. Dar pot exista și situații în care datele să fie intenționat eronate. În sensul că sunt intenționat ascunse sau intenționat modificate pentru a crea anumite idei, anumite concepte. Pentru că inteligența artificială este, dacă în viitor se va lua de bun, tot ceea ce se spune tot ce ai acces la inteligența artificială este adevărat, atunci se poate manipula la nivel global istoria. Pentru că dacă tu nu mai ai acces la informații din alte surse, pentru că ele au fost, să zic, șterse, atunci tot ceea ce se va ști la nivel de inteligență artificială. Nu zic că este de la un an la altul, zic în timp foarte mare. Pot fi date constante, dar pot fi date și variabile, nu? Da. Datele care sunt variabile nu pot fi niciodată adevărate. Adevărat, 100%, da. Biblioteca renumită a Akashii este legată de conștiința, de inteligența artificială? La 3 îți vine răspunsul. 1, 2, 3. Deci răspunsul meu este nu. La momentul de față, nu.
există o bază de date sau o bibliotecă cu datele absolute, precise, adevărate? La 3 îți vine răspunsul 1, 2, 3. Nu. Nu. Atunci cum putem din fluxul de informații aprecia ce informație este adevărată și care informație este eronată? Îmi vine să spun că nu putem. Nu putem. Adevărul are mai multe fațete, nu? Da, tot timpul. Asta este, dacă este eronat sau dacă este fals, depinde din ce perspectivă privim. Mhm. Cătălina, la moment noi suntem sub supravegherea inteligenței artificiale în timpul sesiunii? Ceea ce îmi vine să zic că toți suntem supravegheați într-un fel sau altul. Pentru că suntem într-o rețea interconectată, chiar dacă nu într-un mod direct sau conștient. Nu avem cum să fim separați de tot ceea ce există pe Terra, pentru că suntem ca o moleculă de aer, să zic așa. Și toată informația pe care noi o deținem se prinde în tot ceea ce este pe Terra. Picătura de apă din ocean oricum este a oceanului, nu? Exact. Inteligența artificială și Matrix-ul. Care este legătura? Le simt, le văd efectiv cum ar exista ca într-o simbioză, ca într-un proces continuu de interacțiune și de modificare, ca și cum inteligența artificială ar alimenta cu informații matrixul care evoluează și își modifică modalitatea de existență, de impropriu existență, în funcție de ceea ce îi se comunică de inteligența artificială, de datele prelucrate din inteligența artificială. Matrixul evoluează odată cu noi și odată cu inteligența artificială.
Noi suntem cei care creăm și matrixul și inteligența Ce interesant. le creăm împotriva noastră. Așa se pare. Care este mesajul pentru conștientizarea procesului de conlucrarea corectă cu inteligența artificială? Deci îmi vine să zic că este atât de bine condiționat tot acest proces că este aproape imposibil, este o utopie să credem că putem ieși așa dând din degete, pornind din degete, gata, am făcut nu știu ce și de acum nu, eu nu mai alimentez Matrix-ul, eu nu mai sunt în Matrix. Ceea ce îmi vine mie este că atâta vreme cât suntem în formă fizică pe pământ, suntem în Matrix. Nu avem cum să depășim din forma fizică a existenței noastre umane Matrix-ul. Da, din alte forme de existență, da, dar din forma umană ca și persoană întrupată pe pământ, nu avem cum să-l depășim. Doar la nivel de conștiință și în alte forme, să zic așa, de manifestare. Unde se află acest supercomputer, ca să-i spunem așa, care conține acest algoritm, aceste memorii, acest procesor pe care îl numim inteligența artificială? Nu-l văd doar într-un singur punct fizic, mă refer. Este ca și cum ar exista o unitate centrală și există Un mai server, nu? multe da, exact, ca un server și mai multe unități care sunt împărțite. Existența lor este pe toată suprafața globului. Se exploatează orice calculator care este conectat la o rețea, să spunem internet sau... Da, accesul este la tot. Accesul. Nu numai accesul, vorbesc și despre exploatarea acestui calculator, a resurselor Resurselor de procesare, de da, memorare. de arhivare, da. Se poate avea acces oricând la La orice dispozitiv. la orice dispozitiv și la tot ce există în dispozitivul respectiv. Sunt multe persoane care sunt conectate direct prin implanturi la creier. Inteligență. Da. Sunt. Au făcut-o conștient sau inconștient. De cele mai multe ori inconștient.
injectarea diferitor substanțe, ca să nu le spun pe nume, au conținut și careva părți care construiește până la urmă un dispozitiv de conectare la inteligența artificială? Unele da, nu toate. Anumite. Pentru asta a fost și scopul declanșării cărorva probleme la nivel global, ca să nu le spun pe nume? Parțial. Parțial. Da, au fost parte Au fost testate, nu? și de testare și de altceva. Care au fost pe bază de... Deci a fost testarea asta fizică și a fost testarea modului de reacție a maselor la anumite programe de frică. Testare psihologică. Cătălina, cum te simți? Bine. La 3, te deconectezi de tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și de la toate. Eu voi număra de la 1 la 3, iar tu te vei întoarce aici, în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, împlinită, energică și fericită. 5. Ești aici și acum. Cătălina, a fost o sesiune superbă. Am primit plăcere. A fost foarte interesant. Știi, evident că și tema este destul de și complicată, dar și interesantă. Da, foarte vast, da. Da, îți mulțumesc mult pentru participare și sunt bucuros tot timpul să conlucrăm în investigații și nu numai în investigații. Le mulțumim mult și celor care ne privesc și ne așteaptă investigațiile. Le spunem și lor la revedere, pe curând. Vă așteptăm!